Prieteni, am ajuns în cel mai sărac cartier din Yokohama. Oamenii sunt diferiți, miroase urât. Aici avem dormitoarele, foarte frumos. Ce mici sunt paturile. Da, eu nu încap aici, nu am loc. Foarte mulți bătrâni care lucrează. Au rămas mai mult, nu puțin, au rămas în urmă de tot. Nu cred că există situație în care China să fie peste Japonia. Este unul dintre cele mai dure și interesante cartiere și miroase a urină. A venit domnul și aplică reducerile. Oamenii așteaptă după el la coadă. Bătrâni care caută prin gunoaie pentru a supraviețui. Cam așa arată prin spatele restaurantelor. Este făcut de mântuială, aproape că a distrus complet orașul. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit, bine ați revenit în Japonia. Mă aflu în Yokohama în acest moment, al doilea cel mai mare oraș din țară, cu aproximativ 3,8 milioane de locuitori. Bate vântul foarte tare. O să luăm orașul la pas. Este greu de crezut, dar acum ceva vreme aici era un sat pescăresc unde locuiau aproximativ 600 de oameni, iar astăzi a ajuns al doilea cel mai mare oraș din Japonia. Mă aflu pentru prima dată aici, chiar dacă acum 3 ani și jumătate, aproximativ 3 ani și jumătate, am petrecut 3 luni de zile în Japonia. Spre rușinea noastră nu am ajuns în acest oraș, cu toate că este aproape de Tokyo, se află la aproximativ o oră de mers cu trenul, cu metroul, cu ce vreți voi, este foarte aproape, dar de această dată am zis că nu trebuie să-l ratăm. Foarte multe persoane ne-au recomandat orașul. Te zboară vântul. Vremea nu este de partea noastră sub nicio formă. O zi este soare, a doua zi plouă, într-o zi sunt 13 grade, în următoarea zi sunt 30. Asta este, ne adaptăm, nu renunțăm. Dacă ați urmărit ultimele vloguri, știți că ploaia este pe urmele noastre, ne urmărește, dar v-am spus, nu ne lăsăm, așa că rămâneți până la final, rămâneți alături de noi și nu uitați să ajutați vlogul cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multe persoane. Eu zic că merită, iar dacă încă nu v-ați abonat la acest canal de YouTube, dacă nu ați apăsat butonul subscribe, vă rog să o faceți pentru că este gratis. Pe mine mă ajută foarte, foarte mult. Nu uitați să apăsați și hype, ajută, orice ajută, pentru că algoritmul devine din ce în ce mai pretențios. Cu toate că bate vântul, cu toate că norii anunță ploaie, este plin, sunt turiști peste tot, majoritatea sunt din China, dar avem și câțiva europeni, nu foarte mulți. Noi am ajuns aseară aici, ne-am luat 3 zile de cazare, am prins o perioadă mai puțin bună, dacă vreți, pentru noi turiștii, pentru că este Golden Week în Japonia, săptămâna în care toată Japonia are liber. Din câte am înțeles, concediile sunt în același timp pentru toată lumea, așa că vă dați și voi seama, totul este mai aglomerat. Cazările nu s-au dublat, s-au triplat sau mai mult, dar asta este. Această zonă arată foarte frumos, se numește Minatao Mirai, cea mai modernă și mai cunoscută zonă din oraș. Avem hotelul foarte aproape, motiv pentru care am început vlogul de aici. V-am spus că a fost foarte greu să găsim o cazare decentă la un preț decent, mai bine zis. Până la urmă am găsit 70 de euro pe noapte. Știu că pare puțin, pentru Europa este puțin, dar pentru Japonia, pentru prețurile din Japonia, este scumpă din punctul meu de vedere, pentru că de aici plecăm în Shinjuku, acolo am găsit cu 40 de euro pe noapte. Priviți ce frumos arată acest vas. Se poate vizita. Eu am crezut că e restaurant, dar nu. Așa că o să mergem și noi puțin, aruncăm o privire. O să revenim la prețuri, pentru că o să intrăm puțin și prin supermarket, să vedem 2-3 prețuri, nu mult, 1-2 minute. Prețurile în continuare nu sunt mari în Japonia, dacă e să comparăm cu Europa, cu America, dar pentru localnici sunt mari, au crescut foarte mult, inflația este foarte mare. Văd că au păstrat curățenia, asta îmi place, curățenia a rămas. Acum aproximativ 4 ani de zile era curat. O să spun aproximativ 4 ani ca să fie mai simplu, să nu tot repet 3 ani și jumătate, 3 ani și 8 luni, cam atât a trecut. A zburat, eram la început, a zburat timpul, eram la început și cu canalul de YouTube, cu tot ceea ce ține de călătorii. Eram fără experiență și dornici de a vedea lucruri noi. Dorința nu a dispărut, doar că în acest moment vedem Japonia diferit, pentru că în acel moment aveam câteva țări vizitate, Thailanda, Vietnam. Acum, după foarte, foarte multe țări, nu le-am numerotat, vedem lucruri diferite și venim din
China. După ce vii din China, Japonia nu ți se mai pare SF din mai multe puncte de vedere, dar o să discutăm pe parcurs. Haideți să vedem despre ce este vorba. O navă pentru antrenament, spun ei. Biletul a costat 2 euro. Au și un muzeu și un domn în vârstă care ne povestește despre navă, bineînțeles în japoneză. Mare lucru nu cred că e de văzut, mai mult pentru poze, dar arată foarte frumos. Avem și o boxă și ne povestește cum se spăla puntea. Erau folosite astfel de materiale, nuci de cocos, piatră și lemn. Sunt foarte multe zone unde nu ai acces. Ancora foarte mare, iar aici avem zona motoarelor și cam așa arată motorul sau motoarele. Nu mă pricep foarte bine la nave. Păcat că nu avem cum să intrăm. Cred că ar fi interesantă o experiență pe o astfel de navă. Nu aveam un plan așa ceva. De fapt, nu avem mare lucruri în plan pentru astăzi. O luăm la pas prin oraș, ce vedem, aia filmăm. Miroase a vopsea, totul este vopsit, proaspăt. Aici avem dormitoarele, foarte frumos. Ce mici sunt paturile. Adică 40 de centimetri, maxim 50. Aici aveau dulapurile. Da, eu nu încap aici, nu am loc. Dacă ești mai înalt, da, 1,50 m cred că are. Asta arată că marinarii sau echipajul era mic. Foarte multe tipuri de funii, noduri. Nu, aici sunt motoarele. Înseamnă că acolo era altceva. Cred că funcționează și astăzi. Aici cred că era cabina capitanului, care arată diferit. Iar aici, un dormitor cu 3 paturi. Dormesc acolo, aveam sistemul de încălzire, o lampă, sau era spitalul, între ghilimele. Dacă e să mai iau după halat, acolo pare a fi o targă și medicamentele. Aici era camera unde ajungeau cei cu probleme. Iar aici aveam cabinetul doctorului. Și la ce? Patul spitalului. Doamne ferește, ce vă arăta. Iar aici aveam sala de mese. Par prizonieri cu această vestimentație. Din câte aud în boxe, 200 de persoane mâncau aici. 200 de persoane în același timp. La etaj avem camere sunt pe lux, mai pe lux. Aici era capitanul. Jos sunt dormitoarele doar pentru cei care lucrau în camera motoarelor, camerele ofițerilor, mai pe înțelesul tuturor, iar fiecare cameră are dormitor și baie proprie. Cred că asta este baia. Asta se referă pentru că eu asta văd. Patul acolo, canapea, un dulap, vântul bate foarte tare. Acolo vreau să mergem spre roată, după care mergem spre port, după care ajungem și prin zone prin zone ocolite de turiști, mai bine spus. Această navă este unul dintre simbolurile acestei zone din Yokohama. Este o navă școală. În sfârșit am găsit ceva în limba engleză. Cred că funcționează și astăzi. Aici avem un tânăr care învață să facă aceste noduri și acolo sunt tineri care sunt învățați de personalul mai în vârstă. Da, cred că funcționează și astăzi. Mergem mai departe, pentru că dacă e să intrăm în fiecare obiectiv în parte, nu avem timp să terminăm vlogul, pentru că sunt foarte multe de văzut în fiecare oraș, în fiecare loc. Arată foarte frumos, văzută și de afară. Să știți că această navă a parcurs 1,8 milioane de kilometri, adică echivalentul a peste 45 de înconjururi ale Pământului. Acum ne îndreptăm către port, zona portoară. O să trecem și pe lângă acea roată. De fapt, în această zonă avem un mini parc de distracții, un loc emblematic pentru Yokohama, v-am spus. Toată lumea vine aici, face poze cu roata și cu această zonă. Foarte mulți turiști în acest moment, dar 90% dintre ei sunt japonezi sau chinezi. Foarte puțini turiști străini ajung pe aici. Toată lumea merge în Tokyo, în Kyoto, în Nara, în Osaka, cum am făcut și noi în prima dată când am ajuns în Japonia. Dar Japonia are mult mai mult de oferit, priviți ce aglomerație. Și nu este sărbătoare astăzi. Celebra roată este oprită. Seara funcționează, noi am trecut și aseară, având cazarea aproape, am dat o fugă pe aici. Poate vă întrebați cum a ajuns Yokohama de la 600 de locuitori la peste 3,8 milioane.
Este un salt uriaș. Ei bine, pentru asta trebuie să ne întoarcem puțin în timp. Ei bine, în secolul al XIX-lea, Japonia începea să iasă din izolarea impusă de shogunatul Tokugawa, iar deschiderea porturilor către străini a fost un moment uriaș pentru țară. Yokohama a crescut tocmai datorită portului și contractului cu lumea din afară. După deschiderea portului, aici au ajuns comercianți, diplomați, marinari, mărfuri, tehnologie, idei occidentale și influențe culturale străine. S-a dezvoltat foarte repede, până în 1889, când a fost înființată oficial administrația orașului, populația ajunsese deja la peste 120.000 de locuitori. Practic, dintr-un sat de pescari, Yokohama a devenit una dintre principalele porți prin care Japonia a început să facă comerț cu Occidentul. Din câte văd la această oră, majoritatea atracțiilor sunt închise, dar avem cozi la mâncare. În Japonia, orice vrei să faci, trebuie să stai la o coadă. Orice vrei să cumperi sau să vizitezi, în cazul de față, trebuie să stai la o coadă. Încă o dată, de apreciat curățenia, condițiile în care este extrem de aglomerat, avem curățenie peste tot. Foarte mulți bătrâni care lucrează, pentru că și aici pensiile sunt o bătaie de joc. Priviți ce e aici, parcă suntem în Shibuya, că tot vorbeam de bătrâni care dirigează pietonii. Este diferit, total diferit față de Tokyo. Este mai verde și peste tot în Japonia, acolo unde avem parcări, avem persoane în vârstă care dirigează intrarea într-o parcare, chiar dacă parcarea este cu plată. Pare că oamenii inventează locuri de muncă doar pentru a ajuta persoanele mai în vârstă să-și continue activitatea. Vedeți ce pasaje au construit oamenii. Și sunt mai multe peste aceste intersecții. Fier și cred că sunt pe rulmenți sau nu știu exact cum sunt construite, pentru că se mișcă. După cum bine știți, sunt foarte multe cutremure în Japonia. Cred că acesta este unul din motive. Mulți au ieșit la iarbă verde. Este primăvară. Cred că primăvara și-a intrat în drepturi și aici. În momentul în care filmez acest vlog, copacii nu mai sunt înfloriți, dar am prins cireșii înfloriți. Am vrut să venim și să-i vedem de această dată. I-am prins, am explorat puțin Japonia la pas cu câțiva prieteni. Nu am mai filmat pentru că avem foarte multe, 24-26 de vloguri din Japonia și am zis că nu are rost să repetăm pentru că am vizitat aceleași orașe, Osaka, Kyoto, Nara, Tokyo, am făcut cam aceleași lucruri, obiectivele turistice pe care vrea să le vadă toată lumea în momentul în care ajunge în Japonia și am zis că nu are rost să refacem vlogurile. Așa că dacă vreți să vedeți mai multe vloguri din Japonia, o să vă las linkul în descriere pentru playlistul cu vlogurile din Japonia. Sunt foarte multe, sunt puțin diferite pentru că sunt mai la începutul aventurii noastre. Sunt puțin stângace, dar asta este. Toată lumea începe de undeva. Nu vreau să fiu cârcotaș, răutăcios. O țară care s-a dezvoltat foarte mult. O lecție pentru celelalte țări din lume, dar totul a început cu influența occidentală, cu tehnologia venită din Occident, cu foarte multe lucruri pe care le-au învățat din Occident, după care, dacă au fost capabili să meargă mai departe și să depășească pe alocuri Occidentul, acesta este doar meritul lor. Multe clădiri din cărămidă roșie în această zonă, ceea ce nu prea vezi prin Tokyo sau prin Japonia. Știți că îmi place foarte mult orașul. Cred că avem un festival sau ceva de genul. Da, cu siguranță sunt prea multe persoane și cozi prea mari pentru o zi normală. Priviți ce o coadă acolo, în spate. Foarte multă bere, văd, cârnați. Cred că e ceva nemțesc. La văd steagul Germaniei peste tot și foarte multă bere nemțească. Avem și câteva prețuri, 2 cârnați 5,30 euro, 2 euro, 2,50 euro covrigul, 1800, stați așa să calculez, 9 euro, 10 euro, 50 de lei această bucată de porc, picior de porc. Toate aceste clădiri din cărămidă roșie pe care le vedeți în această zonă sunt foste depozite portuare construite la începutul secolului 20, iar acum au devenit un soi de atracție turistică, pline cu restaurante, magazine, o zonă unde se țin festivaluri, din câte îmi dau seama.
Aici avem autorulote la vânzare, dacă nu greșesc, da? Și grătare. Atmosfera este de sărbătoare. O sărbătoare diferită față de sărbătorile cu care suntem noi obișnuiți prin Europa, pentru că aici oamenii se distrează diferit. Marea majoritate se distrează în liniște. Sincer, nu îmi place. Au momente, din câte am văzut, prin orașele mari, sâmbătă seara, lumea nu mai respectă nimic, aruncă mizeria la întâmplare, se fumează peste tot, pentru că în mod normal aici nu fumezi pe stradă, prin parcuri, niciunde, doar în locurile special amenajate, dar oamenii cam așa se distrează. Nu zic că e rău, zic doar că e diferit. Priviți și voi. Au ieșit, toată lumea a ieșit în parc, mănâncă, are în proporție de 80%, sunt pe telefon. Sunt pe telefoane. Un alt exemplu ar fi că la un astfel de festival oamenii se uitau la desene animate cu mic, cu mare. E diferit, este total diferit. Iar animeurile sunt bine imprimate în cultura lor. Priviți și aici curățenie. La cât de multe persoane avem, toți consumă câte ceva, dar iarba este perfectă, perfectă. Pentru că nu este sâmbătă seara, v-am spus. Zic să mergem și în inima orașului pentru a vedea cum trăiesc oamenii cu adevărat în această parte a orașului. Pentru că aici am înțeles, marea majoritate vin să se relaxeze. În spatele meu avem portul, nu o să merg până acolo pentru că multe lucruri nu sunt de văzut. Nu ai cum să intri până în port. De aici se exportau foarte multe lucruri, în special mătase și ceai, două lucruri importante, foarte importante pentru economia Japoniei la acea vreme. Încă un detaliu interesant, prima linie de tren din Japonia a fost între Tokyo și Yokohama. Nu întâmplător, orașul era deja o poartă importantă către lume, aproape de Tokyo, dar nu se simte ca Tokyo. Clădiri diferite, are o identitate separată, cred că acesta este termenul corect, o istorie internațională puternică, faleză, are și un cartier chinezesc. O să mergem și acolo. Acolo avem un muzeu al noodles-ului, Cup Noodles, muzeul tăițeilor. Începusem să vă povestesc despre diferențe. Știți foarte bine, am petrecut aproape 2 luni de zile în China. Am explorat 8-9 orașe mari, cele mai mari orașe diferite. Și dacă la început Japonia ni se părea wow, ni se părea SF, acum lucrurile s-au schimbat, pentru că venind de acolo ne dăm seama, sau îmi dau seama, că Japonia a rămas acolo unde am lăsat-o acum 4 ani de zile. Practic, din punctul meu de vedere, din punct de vedere tehnologic, nu a avansat atât de mult, pentru că acum câțiva ani China era undeva în urmă din punct de vedere tehnologic, iar astăzi este mult în fața Japoniei. Aici oamenii, nu știu de ce, au rămas puțin în urmă. Au rămas mai mult, nu puțin, au rămas în urmă de tot. Și din punct de vedere al roboților, pentru că toată lumea în ziua de astăzi, când se gândește la evoluție, se gândește la roboți. Japonia este mult în față. Dar și când vorbim de celebrele toalete inteligente, cele cu care Japonia s-a făcut cunoscută, dacă vreți, ei bine, până acum, în China, sunt mai avansați și la acest capitol. Toaletele lor sunt cu un pas sau cu 2 pași în față, pentru că am schimbat foarte multe cazări în China, foarte multe hoteluri în această perioadă, iar când vine vorba de acest capitol, China este net superioară Japoniei, făcând un raport calitate-preț corect. Aceasta este concluzia mea. Acolo toate cazările, nu cred că doar în Shanghai, cred că am avut o cazare mai scumpă, 80-90 de euro pe noapte. În rest, toate au fost între 40 și 50 și au fost hoteluri de 4 și 5 stele. Le-ați văzut în vloguri, dacă nu le-ați văzut pe Instagram, în Reel-uri, pe Facebook, pentru că le-am publicat peste tot. Calitatea serviciilor este mult mai bună în China. Plătești puțin și ai confort, ai calitate de 5 stele la prețuri de 2 stele, dacă vreți. Pe când aici știm cu toții, hotelurile mici, camere micuțe, 10-11 metri pătrați, iar în momentul în care vii în sezon, în vârf de sezon, greu găsești în ziua de astăzi hoteluri sub 100 de euro pe noapte. Să dai 100 de euro pe noapte pentru 11 metri pătrați, nu știu ce să zic. Când vine vorba de tehnologie, de mașini electrice, avem și în Japonia, dar nu
sunt atât de multe pe cât ar crede lumea. Iar în China, mai ales în orașele mari, nu toate, dar în orașele pe care le-am văzut noi, aproape toate taxiurile, aproape 100% din taxiuri sunt electrice. În unele orașe proporția este 90%, totul este electric, foarte multe taxiuri fără șofer, iar prețurile sunt foarte mici, adică acolo am plătit 1 leu pe kilometru, chiar dacă am mers cu un taxi fără șofer, pe când aici prețurile sunt foarte mari, adică de la aeroport până la cazare, în momentul în care am ajuns, în Haneda, Uber-ul ne lua aproximativ 200 de euro, 193 de euro pentru 11 km, iar în China plăteai 11 lei. Ce frumos miroase pe aici! Am ajuns într-un parc, acolo avem stadionul, cred că e un meci de fotbal ceva. Mamă, ce frumos miroase! Avem flori peste tot. Acum să nu începeți, așteptați să termin vlogul, nu trageți concluziile prea devreme și să îmi spuneți că apreciez China și critic Japonia, pentru că la final tot Japonia este peste, dar vreau să zic, din punct de vedere tehnologic, din punct de vedere al inovației, Japonia pierde teren, a pierdut foarte mult teren, pentru că nu văd o schimbare față de ce am găsit acum 4 ani. Nu s-a schimbat mai nimic din acest punct de vedere. Că tot vorbeam de China, am ajuns în cartierul chinezesc. Când vine vorba de mâncare, dacă tot am început această comparație, Japonia este net superioară Chinei. Acum, bineînțeles, depinde de gusturi, de preferințe, dar nu cred că există situație în care China să fie peste Japonia din punct de vedere culinar. Mâncarea este mult mai sănătoasă în Japonia și asta o vezi, adică nu trebuie să fii un mare cunoscător. O vezi pe stradă, în momentul în care mergi prin China, mergi prin Japonia, vezi diferențele, nu ai cum să le ratezi. Acum, din punct de vedere al gustului, poate să-ți placă, poate să nu-ți placă. Gusturile nu se discută. Iar din punct de vedere al sănătății, nu ai cum să nu-ți dai seama de diferențe. Un alt capitol la care Japonia este superioară, când vorbim de curățenie. Și aici, chiar dacă suntem în Japonia, dar suntem într-un cartier chinezesc, apare mizeria, ceea ce mai devreme, ați văzut, nu se întâmpla, chiar dacă aglomerația era aceeași, doar că în China lucrurile sunt ceva mai complicate. Educația lipsește pe alocuri acolo, nu peste tot, dar lipsește. Adică sunt oameni care fumează pe stradă, pot să înțeleg asta. Dar în momentul în care iei un taxi și șoferul își aprinde țigara, fumează, după care aruncă pe fereastră, aruncă chiar și pachetul pe fereastră. Acestea sunt lucrurile care mă fac să spun că prefer Japonia în detrimentul Chinei când vine vorba de civilizație, educație. Acum eu încerc să fac o comparație și o diferență între China și Japonia. Nu încerc să critic Japonia, să laud China sau invers, să laud China și să critic Japonia. Prețurile sunt mult mai mici în China, chiar dacă și Japonia este ieftină, pentru că în momentul în care prietenii noștri au venit din Italia, au spus că Japonia este ieftină. Eu le spuneam că este scumpă, pentru că veneam din China, ei îmi spuneau că este ieftină, comparau cu Italia, dar există diferențe și când vorbim de salarii. În China salariile sunt mai mici, dar nici aici situația nu este roz. În China nu doar taxiurile sunt electrice, cred că 60-65% din mașini sunt electrice și aproape toate scuterele, cred că 99% dintre ele, pentru că pur și simplu e o liniște totală pe străzi, chiar dacă sunt arhipline, cam ca pe aici. Să știți că este foarte mare acest cartier, cel mai cunoscut din Japonia și unul dintre cele mai mari din Asia. Străduțe înguste și mâncare peste tot. Să știți că atunci când am fost în China am încercat foarte multă mâncare care, v-am spus, nu este pe gustul tuturor. Am filmat, am făcut vloguri separate care vor fi pe canalul cu mâncare, vor să apară în curând, sunt puțin în urmă cu vlogurile cu mâncare, dar cred că în 2-3 săptămâni ajungem la zi. O să vă las link în descriere către canalul cu mâncare. Bineînțeles, filmăm și aici. Nu ai cum să vii în Japonia și să nu mănânci pește, sushi,
frumos acest cartier, diferit față de celelalte cartiere pe care le-am vizitat prin Asia. Cam așa arată prin spatele restaurantelor, între clădiri, foarte îngust, curat, o doamnă care mănâncă. Să știți că relațiile dintre Japonia și China sunt puțin tensionate, adică există tensiune. Dacă discuți cu cei de aici, au foarte multe argumente pentru care China este mult inferioară. Pe partea cealaltă se întâmplă fix același lucru. Cei de aici spun că tot ce construiesc chinezii este făcut de mântuială și nu are durabilitate, fie că vorbim de infrastructură, fie că vorbim de tehnologie, de roboți. Mai mult spun că tehnologia din China este de aici, că japonezii au ajutat să avanseze, să evolueze, după care ceva s-a întâmplat, iar Japonia a rămas în urmă. Cozi foarte mari, priviți și aici. Înghețată, nu știu ce acolo, pastel de nada, coada este până acolo. Ba mai mult în ultima perioadă, în ultima jumătate de an, foarte multe zboruri au fost anulate, zboruri dintre China și Japonia, sute de zboruri anulate de China și aici coadă foarte mare. Din nou, carne tocată, cam așa arată în interior, au și ou, 1,50 € bucata, 2 euro. Orez, de obicei acel aluat este făcut din orez, umplut cu ce ați văzut mai devreme, carne, legume. Să știți că acest oraș a avut și de suferit, nu a fost totul roz de fiecare dată. Prima dată s-a întâmplat în 1923, marele cu tremur de atunci, aproape că a distrus complet orașul, după care Yokohama a fost bombardat puternic în timpul celui de-al doilea război mondial, mai ales în 1945, fiind port și centru industrial important, vă dați seama, a fost luat la țintă. După război, orașul a devenit ceea ce este astăzi, totul a fost reconstruit. Acum vreau să mergem, pentru că am înțeles că pe undeva pe aici ar trebui să găsesc carne de balenă și sunt curios. Nu am încercat până acum, poate am noroc și găsesc, pentru că da, în Japonia se consumă carne de balenă, ceva mai puțină față de anii precedenți, pentru că au fost puse restricții, un număr limitat de balene pot fi capturate anual. Ne-am întors în Japonia, am ieșit din China, zonă pietonală, cred, sau traficul este închis, magazine, altă zonă pentru shopping, pentru cumpărături. Așa că și acest oraș a suferit mult. Sunt orașe în Japonia care au suferit mult mai mult din cauza războiului, știm cu toții. Un alt detaliu interesant, în acest oraș au apărut unele dintre primele lămpi pe gaz din Japonia. Pare un detaliu mic astăzi, dar la vremea respectivă era un semn clar că orașul începea să se modernizeze și să preia influențe din Occident. Se spune că tot aici a apărut și înghețata în Japonia. Cred că tot occidentalii au adus-o. S-ar putea să vină ploaia, pentru că a început să picure. Ușor, ușor ne depărtăm de zona mai modernă a orașului. Aș vrea să ajung și înainte de a încheia vlogul să vedeți și cealaltă parte mai puțin plăcută. No, este închis, nu pot să cred. Găsisem carnea de balenă, nu oricum, la aceste vendomate, dar este închis. Ghinion. Cât a ghinionul? Priviți acolo. Asta este, avem ghinion, este închis și data trecută când am fost în Japonia am vrut să testez această carne și închis și atunci, sau nu mai știu ce s-a întâmplat, pentru că nici atunci nu am reușit. Se pare că nici acum mai încercăm, poate până părăsim Japonia reușesc și eu să gust carnea de balenă. Dacă nu, poate e un semn cât de înguste sunt aceste clădiri. La parte erau afaceri, magazine, restaurante, iar la etajul 1 și 2 este locuința, restaurante și iar restaurante. Foarte frumos și pe aici. 1400 de ieni o tunsoare, 7,50 € undeva pe acolo, 40 de lei. Peste tot văd aceste butelii mari care alimentează cu gaz clădirile. Avem 7-Eleven peste tot. Știți că prețurile sunt ceva mai mari acolo față de supermarketurile normale. E interesantă această zonă. Cred că este mai animată seara. Prieteni, am ajuns în Kotobukiko, așa se numește, cel mai sărac cartier, din câte am înțeles, din
Yokohama. Lucrurile se schimbă vizibil, gunoaiele arată cam așa, miroase urât, clădirile sunt mai sărăcăcioase, oamenii sunt diferiți. Mă aștept să văd foarte mulți bătrâni, o altă Japonie, dragi prieteni, foarte multe biciclete, principalul mijloc de transport al zonei. Afară până acum clădirile nu arată rău, multe gunoaie pe stradă, ceea ce până acum, în altă parte a Japoniei, nu am văzut. Oameni ai străzii, oameni cu probleme. Da, nici într-un caz nu am văzut în atâta timp de colindat în Japonia gunoaiele depozitate în acest fel și miroase a urină în această zonă. Da, să vedeți diferențe de la cer la pământ și am mers pe jos, de acolo de unde am început vlogul până aici. Am făcut o oră și jumătate pentru că am explorat zona. Cred că dacă aș fi venit direct, ajungeam mult mai repede. Multe persoane care consumă alcool pe stradă. Este unul dintre cele mai dure și interesante cartiere din Yokohama. Așa găsești pe internet în momentul în care cauți acest cartier. Nu este nimic turistic aici, nu e o zonă recomandată pentru plimbare, cu toate că nu este nicio zonă periculoasă, pentru că Japonia nu este o țară periculoasă. Este un fost cartier al muncitorilor zilieri. Pentru a înțelege mai bine cum stau lucrurile, după al doilea război mondial, Yokohama avea nevoie de mulți oameni care să muncească fizic în port, pe șantiere, în construcții, la demolări și lucrările grele, pentru că, așa cum v-am spus mai devreme, orașul se reconstruia. În acest context, Kotobukiko s-a dezvoltat ca un cartier al muncitorilor zilieri. Aici veneau mai ales bărbații singuri, fără familii, care trăiau de pe o zi pe alta. Multe săli de jocuri, pacinco, păcănelele, între ghilimele. Mulți dimineața încercau să prindă o zi de muncă, după care seara veneau în aceste cazări ieftine, pentru că zona era una ieftină, este în continuare una ieftină. Aceste cazări ieftine erau numite doia, nu erau hoteluri în sensul normal, ci camere simple, modeste, făcute pentru oamenii care aveau nevoie de un pat ieftin și atât. Problema cea mare a apărut în momentul în care Japonia s-a schimbat, munca cu ziua ca zilieră a dispărut, iar oamenii care trăiau aici au îmbătrânit, mulți nu aveau familie, pensii bune sau o locuință normală și din păcate ușor pare că au fost abandonați. Acum trebuie să înțelegeți că acest loc nu arată ca o mahala clasică din Asia sau din America de Sud sau de oriunde din lumea aceasta, pentru că Japonia are un alt mod prin care ascunde sărăcia. Totul poate părea mai ordonat, mai liniștit, mai controlat, dar asta nu înseamnă că problemele nu există. Iar acest cartier este interesant și prin contrast, pentru că ne aflăm la câțiva metri de cartierul chinezesc, unde ați văzut ceva mai devreme restaurante, foarte mulți turiști. O statistică pe care am găsit-o spune sau arată că 80% din persoanele care locuiesc acolo trăiesc din ajutor social. Din banii pe care îi primesc, plătesc camera în fiecare zi și mâncarea, cam atât. Mașini scumpe, iar de aici începe cartierul pe care l-ați văzut mai devreme, pentru că am ieșit puțin din această zonă. Pe lângă totul arată perfect, dar în momentul în care traversăm, încep să apară oamenii în vârstă, oamenii cu probleme, oamenii care consumă diverse substanțe, bătrânii abandonați, din păcate. Este incredibil cum poate o zonă să se schimbe radical, o stradă de depărtare, o stradă, nu mult. Mirosul, de ce acolo curăță trotuarele și aici nu? Berea nu lipsește, cutia cu bere, coșul cu bere. Este vizibil faptul că acești oameni au nevoie de ajutor. Repet, oameni care au ajutat la reconstrucția orașului. Acum, cei mai vechi pe canal, știți că am făcut un astfel de vlog și acum 4 ani de zile în Tokyo. Am dat peste un astfel de cartier, care, ce să vedeți, a fost șters de pe hartă de autorități. Numele lui nu mai există, Sanya se numește, dar dacă e să căutați pe hartă, nu-l găsiți. Iar aici se încheie, în teorie, cartierul. Deja apartamentele par normale. Acum să ne înțelegem, nu se compară cu ce am văzut în China. Dacă ați urmărit vlogurile, ați văzut cum arată cartierele sărace pe acolo. Dacă nu, vă invit să le urmăriți.
Sunt 10 vloguri din China pe canal. Nu se compară cu ce am văzut în alte părți ale lumii, dar există și în Japonia, din păcate, astfel de cartiere. Dar ceea ce văd aici reprezintă, cred că 5% din ce am văzut astăzi. Adică partea săracă din acest cartier reprezintă undeva la 5%, poate 10%, dar nu, 5% din acest oraș. Mai rar vezi oamenii cu berea în mână pe stradă prin Japonia. Cam așa arată pepenelele în Japonia. Vreau să deranjez, dacă o să ies. Oameni de toate vârstele pierd bani. De obicei, cei care nu au pierd și mai mult. E greșit spus pierd și mai mult, dar înțelegeți voi ce vreau să spun. Bătrâni care caută prin gunoaie pentru a supraviețui. Vedeți și aici o groapă de gunoi. Doamne ferește. Nu înțeleg de ce autoritățile nu vin să facă curățenie, să curețe. Priviți și voi. Adică în momentul în care văd asta prin țări sărace, înțeleg, dar când văd așa ceva în Japonia, nu-mi vine să cred, adică nu pot să trec peste asta. Este groaznic. Nu sunt de la periferia orașului. Acolo, în mijloc, am văzut că există un spațiu unde gunoaiele pot fi depozitate, dar nu știu din ce motiv este închis, așa că oamenii au pus gunoaiele lângă. Repet, dacă aș fi fost într-o altă țară din Asia săracă, din Asia de Sud-Est, nu aș fi filmat aceste lucruri pentru că e puțin, nu reprezintă mai mult de 10% din oraș. Dar fiindcă ne aflăm în Japonia, o țară cu pretenții, o țară dezvoltată, foarte dezvoltată, cu oameni educați, aici nimeni nu poate contesta acest lucru. Educația, sistemul de învățământ aici este foarte bine pus la punct, dezvoltat. Vă invit să căutați vlogul pe canal despre acest subiect. Zona fiind ceva mai ieftină, sunt și mulți străini care locuiesc pe aici. Acum, dacă voi știți să-mi spuneți de ce autoritățile nu fac ceva în această privință, pentru că, v-am spus, reprezintă o proporție foarte mică din oraș, nu ar fi o problemă pentru ei să facă curățenie sau să ajute aceste persoane, pentru că nu sunt atât de multe. Nu înțeleg de ce nu o fac. Suntem în mijlocul săptămânii, adică dacă ar fi fost duminică sau sărbătoare, aș fi zis, poate oamenii nu lucrează și nu au venit să strângă gunoaiele. Haideți să intrăm și într-un supermarket pentru a vedea câteva prețuri pe fugă. Rafturile sunt mai mult goale pe aici. Avem paste cu gârnați la 322 de ieni. Cam aceeași porție în zona în care locuim noi costă 500. Aici cred că avem lapte, 6 lei litrul. Apa este 70, o Fanta, dacă mai iau după acest preț, 6 lei. Și eu, dacă știți, dar eu cu japoneza nu stau bine, așa că s-ar putea să mai greșesc unele lucruri. Am ajuns la bere, că tot am văzut peste tot la acești oameni. 6 lei, 6 lei 50, o bere mare, 5 lei, 4 lei la cutie. Ouă, aici sunt 6 lei, văd, 200 de ieni, 2, 4, 6 ouă, 1 leu o bucată. Carne de pui, 700, sunt undeva la 850 cu tot cu taxe, 4 euro, 24 de lei. Deci ce mai avem? Ceapă, 6 lei, morcovul 6 lei, 3 bucăți. Poate o să găsim un supermarket mai mare. În această zonă motorină este 160, adică undeva la 80 de cenți, mult mai ieftin față de Tokyo. Acolo era undeva la 1 euro. Dar aici este mai ieftină. Am dat peste un supermarket mai mare. Aruncăm o privire la carne. Aici avem Wagyu, 2555 cu tot cu taxe. Prețurile și aici sunt diferite. 2366 fără taxe, 400 de grame de carne Wagyu. Eu zic că este ieftin, având în vedere prețurile pentru această carne. Avem și aici o bucățică până în 5 euro, de la 4 euro, 120 de grame. Carne de vită normală, din Australia de fapt, 5 euro, 300 de grame. Și aici avem carne, e tăiată feliuțe subțiri, pentru că așa mănâncă ei grătarul. Deci asta este în ofertă, undeva la 4 euro, nu văd gramajul, tot undeva între 200 și 300 de grame. Și asta la cum arată, cred că este porc, 5 euro 50, 6 euro cu tot cu taxe, jumătate de kilogram. Avem și sashimi
4,80, 15, 12 lei. Deja îmi plouă în gură. Creveți din aceștia mari, 540. Stați să vă spun prețul exact, să calculez. 15 lei, 3 euro. Arată bine somonul, nimic de zis. 3 bucăți de somon, 5 euro. Aproape 5 euro. Cred că are 500 de grame. Sushi, cam așa arată. Nu este cel mai bun pe care îl văd. Am văzut și mai bine de atât. Și nu este în ofertă. Cred că după ora 20 încep să pună reduceri. 5 euro este acesta. Și aici, multă mâncare gătită, între 10 și 15 lei porția. O porție de cartofi la cuptor, 6-7 lei. Aici pare că avem hamsi, pește prăjit, 6 lei. Aici am găsit icre, cred că sunt de ton, undeva la 7 euro, 58 euro. Aici avem doradă, sau seamănă cu doradă. Este cam mare, 600, de fapt este 650 cu tot cu taxe, 19 lei, 3,50 euro. Avem și mezeluri, seamănă cu Kaiserul de la noi, 20 de lei, 500 de grame are. Acesta apare un tip de parizer, sau nu, mai bine zis șuncă presată, 200 de grame, 13 lei. Dacă tot am ajuns aici, o să iau și eu, că s-a făcut târziu. 5 euro, 20 de lei, e ok. Și am luat așa 10 sau 13 lei și cred că o să-l iau și pe acesta. Arată bine, are și wasabi. Ce vă spuneam de reduceri, a venit domnul și aplică reducerile și o ține așa, cred că din jumătate în jumătate de oră până ajung la 50%, 60% reducere. Vedeți, a aplicat reducere de la 480 la 260. Ca să înțelegeți că aici reducerile sunt pe bune și la somon de la 480 la 360, tonul la fel de la 480 la 360. Oamenii așteaptă după el la coadă să pună reducerile pentru a lua. Aici cred că se vede cel mai bine această porție de sashimi, mai multe tipuri de pește, de la 10 euro la 5 euro, cu aproximație, pentru că 1000 sunt undeva la 5,30 euro, 50% reducere. Gata, 3200, două porții de aripi de pui, sau nu, de fapt sunt ciocanele, două porții de cartofi, sushi și sashimi. Foarte interesant pentru a nu face coadă la casa de mercat. Doamna îți pune cumpărăturile într-un alt coș, după care vii cu ele aici și îți pui singur în pungă. Dacă vrei apă mai ieftină, vii aici și îți încarci sticlele, toate că apa este foarte ieftină. 17 euro pe tot ce ați văzut acolo. Să-mi spuneți dacă este mult, este puțin. Dacă veneam ceva mai devreme, cu un sfert de oră mai devreme, le cumpăram ceva mai scumpe pentru că nu prindeam reducerile. Asta este cum se nimerește. Mie, până acum, Japonia în continuare mi se pare ieftină, mai ieftină față de multe țări din Europa, cred că față de majoritatea, mai ieftină decât România, fără doar și poate. Nu la toate capitolele, să ne înțelegem, dar mai vine cel puțin, o să mai vină cel puțin un vlog de aici, așa că o concluzie finală urmează să vină, este prea devreme, cu toate că noi avem 2 săptămâni, 3 săptămâni de Japonia. Pe aici am și hotelul. Înseamnă că supermarketul era lângă hotel. Cât de frumoasă este această zonă. S-a înserat. De fapt, aici avem hotelul. Îmi părea mie cunoscută zona, așa că nu o să ne mai întindem foarte mult. Reducerile sunt pe bune. De fapt, asta voiam să arăt în momentul în care v-am filmat domnul care punea reducerile, pentru că sunt foarte multe locuri pe lumea asta unde reducerile sunt de formă, măresc prețul inițial, după care pun o reducere, iar tu cumperi produsul la reducere, dar de fapt îl cumperi la prețul corect. Da, vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați acest vlog cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multe persoane. Pe mine mă ajută foarte mult. Nu uitați să vă abonați și la canalul Cu Mâncare. Este la început. Trebuie să vedeți asta. Doamne, ce frumos miroase. Să vă abonați și la canalul Cu Mâncare, o să vă las linkul în descriere. Momentan se numește Daleguri, Cosmin Avram Daleguri. Nu am găsit un nume mai bun de atât. Nu știu dacă e provizoriu sau dacă o să rămână așa. Vedem. Acolo o să filmăm, am zis, vloguri exclusiv cu mâncare. Mâine mergem și mâncăm celebrul grătar de aici, carnea Wagyu, foarte scumpă. Mergem în piețe, mâncăm sushi
toate vlogurile cu mâncare o să le vedeți acolo. Așa că până data viitoare eu vă spun numai bine!